De la doi oameni talentați trecem la o femeie și talentată și curajoasă, o cheamă Elena Axint, are 34 de ani și a realizat un lucru extraordinar. Deși are carnet de motocicletă de numai 2 ani, în anul trecut a reușit să o expediție de excepție, a plecat singură pe motor 4 luni prin Africa pentru a lucra ca voluntar la o asociație care încearcă să ofere copiilor defavorizați un viitor mai bun. Haideți să vedem puțin aventurile și poate cine știe măcar vine ea cu motocicleta. Aventura africană a Elenei a început anul trecut în august din Maroc. A ajuns acolo după ce a traversat Mediterana la bordul unui vapor pe care s-a urcat în Genova împreună cu păpușica ei neagră, motocicleta pe care și-a bazat întreaga călătorie. Africa is our home. Yeah, make it a better place. Asihlangane nibo. Sonke ma Africa. Peace, love. Drumul ei către Burkina Faso a dus-o atât prin orașe civilizate, cât și prin păduri ori deșerturi pline de praf. A mers prin ploaie, dar și în bătaia soarelui la temperaturi extrem de ridicate și a rămas împotmolită în mlaștini. Bonjour! Chiar dacă a fost singură, Elenei nu i-a fost frică nicio clipă. Peste tot a întâlnit oameni prietenoși și nu s-a cazat deloc la hoteluri la cort, ci a găsit mereu localnici ospitalieri și bucuroși să o găzduiască. Au primit-o în casele lor, iar ea a contribuit la treburile gospodăriei, ajutând la gătit, la spălat sau la jucat cu copiii. Jeanette, nu. Jeanette? Elena. Elena. Macula. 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 Ça va? Ça va. Vous savez danser? Oui. Allez! Bravo les filles! Surpriza cea mai mare a avut-o când s-a întâlnit întâmplător cu câțiva români într-o intersecție. Salut! Salut! Ce faci aici? Wow! Ce cauți tu aici? Îmi pare bine! Ion mă numesc. Wow, îmi pare bine, s-a avut cuvinte românești. De când ești plecată de acasă mai parte? Nu mi-a venit a crede când am văzut numărul, am ieșit la magazin, nu se poate vasului aici. Ai oprit motorul? Alt român, nu mă să cred. Dar dacă nu se lasă la fără mâncă, mă? După nu zi, Vlad. După aproape 4 luni și peste 16.000 de kilometri parcurși în 7 țări africane, Elena a încheiat expediția cu succes, bucuroasă că a reușit să aducă un zâmbet pe chipul câtorva copii din Burkina Faso și să-și ducă proiectul la bun sfârșit. Temerara Elena Axinte este acum aici, merită toate aplauzele, așa că s-o primim alături de noi. Pentru o nouă călătorie. Extraordinar, fără cască. Fără cască, din păcate. Fără cască. Și cu ce ai venit astăzi? Cu avionul, cu metroul și cu tramvaiul și pe jos. Mi se pare firesc. Vă rog frumos, aplauze pentru Elena Axinte, oameni buni. Te rog frumos, nu e nicio problemă, ia un loc aici alături de noi, Elena. Mi-a părut foarte tare cum te-ai întâlnit cu niște români pentru că au văzut numărul tău la motocicletă, un număr de vaslui. Da. Da. Aveai numărul de vaslui la motocicletă și te-au văzut. Da, exact. E de-a noastră, băi, româncă! Da, lucrau acolo pentru o companie și ne-au urmărit până când ne-am oprit. În ce țară era? În Senegal, în Dakar eram. Dar tu i-ai întrebat pe ei, că am văzut că ei te-au întrebat, băi, fată, băi, ce cauți pe aici? Tu i-ai întrebat pe ei, bă, dar voi ce căutați? Da, i-am întrebat, lucrau acolo, munceau. Ei acolo munceau de mulți ani, nu? Da, da. Super, oricum, felicitări, mi se pare foarte tare ce faci. Mulțumesc. Faptul că te sui într-un motor, pe un motor, după ce ai luat carnetul de 2 ani și jumătate și te duci, tată, să vezi Africa și te plimbi și călătorești foarte mult, mi se pare senzațional. Da, a fost. 7 țări, 16.000 de kilometri. Cam așa, aproape 17.000.
Da. Aveai tu asta de când erai mică? Aveai așa o traumă? Că știi cum e? O să am motor și trebuie să călătoresc, să mă duc să văd așa toată lumea? Nu, deloc. Pasiunea pentru motor a apărut în urmă cu 2 ani și jumătate, 3 aproximativ. Mi-am luat carnetul și imediat motorul și experimentând așa pe străzi, prin prejurimii, mi-am dat seama că asta este menirea mea, să mă duc să străbat lumea. Și te-ai dus să străbați lumea, nefiindu-ți frică că ți se pot întâmpla tot felul de nenorociri, eu știu. Păi de ce nu putea, de exemplu, să fie... Să fiu entuziasmată că o să găsesc ceva pe stradă sau că o să mă îndrăgostesc sau că deci nu știu. Deci întotdeauna contează de cum privești partea exact. Plină a paharului. De ce trebuia și să mă gândesc la frică? Mi-a plăcut asta cu îndrăgostitul, aș vrea să detalie. Și s-a întâmplat? Se mai întâmplă. Opa! Deci în expediția asta s-a întâmplat să umble și fluturii prin stomac? Se întâmplă. Nu că se întâmplă, s-a întâmplat concret? S-a întâmplat. Băi, băiatule, bă. Unde? Hai să păstrăm, să vorbim despre altele, mult mai interesante și mai inspiraționale, zic. Și asta mi se pare foarte tare, serios. Pentru că vreau să le spunem celor de acasă că tu ești o româncă care ai 34 de ani și ai plecat acum 10 ani în Italia. Tu practic stai în Italia și ești actriță acolo, nu? Acum profesez mai puțin actorie, lucrez în domeniul teatrului, în teatru de cercetare, teatru social, teatru terapie. Ba da, dar în backstage. Știi? În spate, deci da, nu pe în spate. Folosesc tehnicile teatrale pentru alte scopuri și anume bunăstarea, creșterea personală, dezvoltare și așa mai departe. Și acum te-ai mutat în România din nou acasă? Nu, acum nu mai am casă. Casa este peste tot. Asta a fost și filozofia călătoriei mele. Acasă este peste tot. Și mi-am dat seama că călătoria în Africa a fost confirmare că acasă este peste tot și acum pregătesc deci, asta a fost. Deci acum încolo nu mai e în călătorie o soție. Da. Și ce urmează? Urmează, uite, e așa oficial abia astăzi, o spun. Urmează o călătorie foarte importantă. Anul acesta o să încep cu jurul lumii pe motocicletă. Fără prea multe lucruri determinate, fără să plănuiesc foarte mult, ce o fi, o fi. Așa, o filozofia mea de viață este viața care se întâmplă aici și acum. Și atunci eu las așa, viața să se întâmple. Ți-am adus și un cadou. Îți mulțumesc. Îți iei și ataș la motocicletă? Nu. Ataș la motocicletă? Nu. Tot singur. Nu, e inestetic. Da, se mai vede bine. Și tot singură pleci? Da. Tot singură. Da, pentru că atunci când călătorești singur, eu când călătoresc singură, nu sunt niciodată singură. Ai mai mult timp de tine, de gândurile tale sau cum? Nu sunt niciodată singură. Păi am înțeles că te călătorești și întâlnești mulți oameni, exact, la modul ăsta. Exact, exact. Deci nu călătoresc singură pentru că sunt o singuratică, ci pur și simplu pentru că vreau să am o deschidere completă la ceea ce mi se poate întâmpla. Dar vreau să te întreb, ai fost prin deșert, da? Și mai aveai, nu știu, 300 de kilometri până la următorul oraș. Dacă ți se strica motocicleta cu numără de vasului, ce făceai? Eram pregătită oarecum. Adică am făcut un curs de mecanică înainte bă, să plec. Bază! Bă, bate palma! Așa, adică știam să-mi fac o pană, știam să... Mi-am făcut singură toată întreținerea, schimburi de ulei, filtre și așa mai departe. Aveam piese cu mine de schimb și să știi că Africa nu este chiar așa cum poate foarte mulți și-o imaginează. E acolo în sălbăticie și nu găsești nimic. Există o comunitate de motocicliști foarte uite, puternică. Uite, numărul 01 HLB. Helebiker. Helebiker, da. De acolo. Așa. Și am întâlnit foarte mulți mecanici peste tot, deci nu este da, ca și cum suntem... Ca și cum ai fi pățit ceva, da? Nu, dar nu, în, astea patru luni cât ai stat în Africa și ai umblat cu motorul peste 16.000 de kilometri, am înțeles că nu ai fost deloc cazată la hotel. Da. Ai dormit numai din casă în casă, da, casă exact, la locali. Din casă în casă. Asta a fost magia călătoriei, pentru că nu propusesem să fac asta înainte să plec. Nu propusesem nimic, de fapt. Și așa s-a întâmplat, pur și simplu, din contact în contact, comunitatea de motocicliști, apoi la Milano lucrez cu o comunitate, cu un grup de imigranți africani, mi-au dat contactele familiile lor și așa mai departe. Te-ai întâlnit cu crocodilii? Da, da. Nu era nimic periculos. Nimic periculos. Era într-un lac îngrădit acolo și... Ia uite ce frumos. Dar te-am văzut că erai împotmolită. La un moment dat te ajutau doi... Da. Concetățeni. Da, da. Nu, mi s-a întâmplat de multe ori să am străzi... Nu, că nămoalele de la ești, sunt convins că erai obișnuită și în România.
Când plouă mult, găsim și noi pe drumurile noastre. Da, doar că nu am condus... Jurul Bucureștiului, la fel. Nu știu. Nu am condus niciodată motocicleta în România. Și... Niciodată în România? Nu. Niciodată în România. Urmează anul acesta. Și m-au ajutat foarte mult, da. De multe ori când întâmpinam drumuri anevoioase, exista mereu cineva care sărea. Odată mi-a căzut motorul, nu vedeam pe nimeni, era în mijlocul pădurii. A ieșit cineva, de undeva. Nu știu de unde a ieșit. Și câte kilograme ai motocicletă? 300. 300 de kilograme? Da. Păi dacă gata, nu mai, tu nu mai ridicai. Păi eu n-am reușit niciodată să încerc să văd dacă pot să o ridic, pentru că tot timpul venea cineva și mă ajuta. Mamă, ești foarte curajoasă. No. Senzațional, ești pe cuvântul meu. Ce au zis neamurile, familia? Nu te supăra că zic. Adică ne-au zis, mă, mamă, ești da. Un pic prea curajoasă, ca să nu zicem prea... Uite, vezi, în organizarea călătoriei, partea cea mai complicată a fost... să gestionezi bine preocupările celorlalți, da? Din... Doamna, trebuie să te gândești la cei exact, pe care îi lași acasă exact, și ce se întâmplă exact. Cu ei. Doar că am avut șansa ca prietenii mei foarte intimi și familia mea să mă înțeleagă foarte bine, să înțeleagă că sunt foarte determinată și știu ce fac și atunci m-am lăsat liniștită. Ok, asta este alegerea ta, asta mergi e nebunia fata mea. Ei, haide să o lăsăm pe drumul ei. Exact. Și eu le-am spus, oricum nu puteți să mă faceți să-mi schimb părerea, puteți doar să îmi dați gânduri bune și... Dar vreau să te întreb ceva. Ce a fost cel mai greu în astea 4 luni, sincer? Că presupun că a existat și un moment mai dificil. Știu că o să pară foarte așa artificial, dar cel mai greu moment tot timpul a fost când trebuia să spun la revedere. Astea au fost momentele care mi-au rămas mie, pentru că tot timpul plângeam. Nu m-a durut stomacul la un moment dat, că ai mâncat ceva nepotrivit. Nu, niciodată. Că... Nu am avut nicio problemă de sănătate. Singurele probleme au fost să reușesc să gestioneze bine motocicleta pe drumuri grele, dar astea nu mi-a rămas în minte. Ce mi-a rămas în minte este cum plângeam când îmi spuneam la revedere, cum luam la revedere da. De la familiile acestea ale mele. Cum ești pe Instagram? Te rog frumos ca să îți dăm un like și noi și cei de acasă. Așa, sunt Hele Biker, cu H. Hele... Hele Biker, pe Insta, pe Facebook și în curând... Deci Helen, stai un pic. Nu, Hele. Hele? Hele. Așa, Hele, B... Biker. B-I... Kappa. Kappa. Era. Acum abia am început să împărtășesc din experiență, pentru că nu aveam aici? Timp. Ăsta este un hashtag, asta. Hele Biker, da? Da. Gata, deci dați-i like, oameni buni, că da. Vedeți niște lucruri senzaționale. Bă, chiar ești foarte tare, pe cuvântul meu de onoare. Uite, vezi, ți-am da. Adus... Ți-am, am văzut că lumea ți-aduce cadouri aici. Da, și am tradiție. Zis, hai să-ți aduc și eu. Cine? Este nisip din deșertul Sahara. Nu miroase. Da. Nu, am văzut și... că mai avea ceva exact, înăuntru. Pentru că eu asociez deșertul Sahara cu cartea mea de suflet, Povestea micului prinț. Se spune că acolo a fost scrisă povestea, în Dakhla, un oraș din sudul Marocului. Și sunt petale din trandafirul micului prinț. Îți mulțumesc da, mult este de tot, foarte Helen. Special. Să ai baftă, uite, sunt oameni care îți dau like pe Instagram și mă bucur pentru că văd niște imagini senzaționale și în același timp văd niște experiențe de nota 10. Elena Axinte o cheamă, oameni buni pe ea, Hele Biker, da? Să știi că te aștept și cu următoarele aventuri. Păi când o să vin. În jurul lumii. Când plec în jurul lumii, plec din Milano, acolo unde locuiesc și o să trec prin România. Și cât te întorci? Nu știu. Nu știu. Nu știu. Dar... Poate ne faci niște corespondențe. Da. Ar cu drag, foarte tare. Peste tot. Dar zi-mi un pic cu drăgostitul ăsta, doar așa o secundă. Nu mai e, gata, s-a dus. Distanța se mărește, se disipă și dragostea. Ce, ciucă? Ei! Ce-ai întrebat? Da, păi ce asta, în Africa, despre asta mă întrebam. Ce se întâmplă în Africa, rămâne în Africa. Africa. Corect. Da. Eu îți mulțumesc mult de tot. Senzaționale. Și pe cuvântul meu de onoare. Ești foarte curajosă și tare. Eu vă mulțumesc că îmi dați ocazia să împărtășesc această experiență. Este foarte important pentru mine să arăt o altă față a Africii, pentru că există foarte multe clișee și prejudecăți și chiar nu este așa, să aveți curaj, să vă duceți. Sunt oameni minunați și nu este periculos așa cum pare. Îți mulțumesc mult de tot. Mulțumesc. Elena Axinte, oameni buni, o fată senzațională care pleacă să călătorească în jurul lumii. Până atunci o găsiți pe Instagram, Hele Biker, și spunem toate cele bune. Băi, magicianul, e foarte tare, Helen. E tare? Deci chiar ești foarte tare, pe cuvânt. Mulțumesc foarte. Serios, foarte tare.